la terasă și beau pascuns. Beau pascuns, moldovenii nu plătesc și uite sticlele, am dovada. Beau moldovenii, vin la terase de fițe și beau, zic că fac șpriț. Sunt filmați cu camera, ia uite-l cum desface. Vedeți, stimați telespectatori? Așa. Deci totul se întâmplă sub masă. Ia uitați cum umple paharul. A făcut șpriț, a scos apa. Ia uitați, cum face șprițul. Uitați cum face șprițul la terasă, fără să plătească. Vin și iau un mic, te toarnă pe alături. Asta se întâmplă sub masă la o terasă de fițe din Efori. Ia uite cum gâlgâie. Incredibil. Mă scuzați, n-a prea mult. Ia uite cum a făcut șprițul. Gata. Asta a fost.